Ca jurnalist am avut ocazia să cunosc oamenii din spatele statutului de vedetă. Le-am descoperit ambițiile, dar și temerile. Am realizat că au nevoie de un specialist care să fie practic o punte de comunicare cu publicul, să construiască proiecte împreună, să le promoveze astfel încât la final să aibă parte de și mai mare succes. Am însă o regulă, nu lucrez cu forme fără fond. Fără valoare ca și bază, nu poți construi proiecte pe termen lung. Lumea showbizului este de multe ori nedreaptă. Există mulți oameni valoroși care nu știu cum să iasă în evidență, cum să se promoveze și sunt eclipsați de cei îndrăzneți, însă de o calitate îndoielnică. Așa s-a născut ideea unei agenții de PR care să pună la dispoziția talentului o armă imbatabilă, strategia de imagine. Cele mai îndrăznețe visuri se nasc la vreme de criză, așa că știu ce înseamnă să bați la uși închise. A fost o vreme când lucram de dimineață până seara, construiam proiecte și tot eu suportam cheltuielile. Declicul a avut loc atunci când am început să lucrez cu oameni precum Alexandra Dinu, Alexandru Ciucu, Cătălin Botezatu, precum și cu specialiști din medicină, business, lifestyle sau sport de performanță. Și nu s-a oprit aici. Munca lui a depășit granițele țării și astfel a colaborat cu nume mari precum Roberto Cavalli, Sofia Loren, Gerard Depardieu, Penelope Cruz. Sorin Duțoiu și-a câștigat reputația organizând evenimente precum Media Music Awards, Celebrity Awards, prezentări de modă ale designerilor români în străinătate, gala caritabilă Împreună pentru un zâmbet sau concertul lui Kevin Costner la București. Pun suflet în tot ceea ce fac și iată, am meritat, pentru că suntem primii și am dat lovitura. Am intrat în acest proiect cu mâinile curate și sunt mândru că am putut să duc conceptul de celebrity PR la un nou nivel în România.